Am de la de medic. Hai că cred că mai... Stai puțin că eu sunt mecanic. Bă, Ce? care-și mai aici? Mă spawnă spam, să ne du-te pe la secție. Nu mai mergi. Spune să dea și mie dacă s-a dus e. Păi nu e aici, a dădut, dar el nu e. Uite și pe tine. Hai. Bă, n-am armură, stai să-mi mai iau. Hai că spawnezi eu Loganul. Nu Loganul. Lasă-mă. De ce Loganul? E mai slab. Lasă-mă pe ăsta. Fă gură întreabă bună, măcar acum. Doi oameni albi. Că și dacă mă dai joc cu nimeni. Dar nu era nimeni, bă, era Popa. Cum bag alarma? Pe Dacie nu prea poți, deci Cum bag? Cum bagi tu pe ăla? Țineam apăsat R, că nici așa nu merge. Nu pe Octavia aia. Pe Skoda apeși odată. Bă, mă auzi, mă, pe căscuță. Stai bine. Nu e oricum pe căscuță, degeaba. Bă, mă auzi, mă? Da. E că îmi se armură. Au economie ăștia mai bună ca Ștefan. Au economie mai bună ca Ștefan ăștia. Hai vino, că e unul care stă în mijlocul stății. Acum vin. Unde ești? În parcarea de la unde ne scoți Skoda-ul? Nici mă. Acolo. Hai Luca, că ăsta e face pe aici drifturi. Ce faci cu poliția aici? Cu Loganul pe ăsta de căcat. Nici nu merge sirena la el. Trebuie să ți apăsat când mergi. Lasă-mă că merge asta. Îi zic eu să tragă pe dreapta, tu cont doar. Nu la parcarea roșie. Aoleu. Dericule! Dă-te de aici, dă-te în față, du-te în față, că e parcarea roșie aici, bă! Lasă-mă! Ne dai la vioții, bă, nu intrăm aici! Da, jucă. Bă, ești prost, nu intra! Bă, ești prost, bă, Albert, bă! Scoate pistolul. Bă, deșteptule, truci, mă, să scoți pistolul! Colegii veniți repede la parcare. Ce sunt pistol? Ia ascunde-te după mașină, Am ascunde-te doi după mașină! polițiști aici. N-am cu cine spion, spusei să pleci de aici! Da, mă, n-are cum să iese pe amândoi. Ia scoate pistol, deșteptule! Deci te-a pistolul! La perete. Da, Aoleu. repede la parcarea roșie. Scoate pistolul! Tu ești prost, nu, că n-am cum să scoți Ba da, pistolul mă, acum. că vorbește la ăla! Scoate-l, scoate-l, scoate-l! Scoate! Luca! Scoate! Nu! Lasă armă. Bă, Luca! Nu să scot, ești de bun. Mă mori! Da, Bă, omule, tu intră așa aici. Bă, omule, nu se scoți! Păi da, te omoră pe ăsta! Stai, mă. Bă, omule, tu intri aici. Mă, deștepte, Așa nu ai știu să zis și tragi tu. acolo, doamne! Cine? Vezi că mai rămas doar unul, că unul copită în Dar nu, și ce ești întreg sănătos la cap? Da, mă, deșteptule, sunt! Cum intri cu mașina aici? Teoretic nu știam asta, bă! Eu zisei să nu intri. Ce l-ai mă? Bă, Intri parcă aici să omoară toți. da, și mai țipa! Ce m-am amăsit? Mă, noi teoretic nu știam că aici avem băia fioți, auziși? Da, aleu, doamne, cum nu știi, mă? Că Mă, taci, mă, că știu, dar noi așa nu știam. trebuie să Și pui dacă aici, vezi pe da. dacă are nu știu cum te duci aici? Mi le jos, mă, auzi? Doamne. De la Bă, stânga. cum să nu știi, mă, că știi? Mă, Luca, nu în joc, in character. Și, ba, și în character știi. Nu. Ba, știu că eu pusei azi și nu-ți nimica că veni și mă ascunsei când mai venire aici. Noi am prins sirenele. Acum, Bă, deștept. mașina e deschisă. Vai de mama mea. Gata. Mai vii la Ce ții, mă, parcare? ca ultimul de Să fac care? Ce etaj? Unu.
Eu sunt. Uite. Erau doi, dar asta vreau să mă omoare. Oh, mă, friends. Ce bine îmi pare să dau pe voi. Hai să dau pe încăzițioare din aia mică. Bă, unde ești? Doamne, dacă puteți să-i faceți ceva... Caleșinat acolo, domne. Bine, lasă-mă mor să-mi dau respawn, să vin după. O trusă medicală, domnul. Am eu la mine. Nu, lasă-mă să mor, te rog. Am mers să fă-mi gura. Lasă-mă să mor. Stai că suflă în gură. Are puls, vorbește, mă, vorbește! Nu vorbesc, vreau să mor. Cred că e mort. Luca! Bă, dar de aici. Sunteți bune, domnule. Vă mulțumim din toată inima, domnul. Bă, deșteptule, bă, nu. Da, mă, deșteptule, că e bine. Sunteți bine, domnule. Unde? La o parcare Trebuie să pe rău puși, mă, atunci. nu Nu vreau să spui, dar mă. N-apucai, omule. Era mort. Unde? O păcate. Și ce faceți? Probabil le dau foc. Bă, n-am canistră, mă duc la benzinere. Mă sunăm așa. Păpă! Păpă! Ține aici. Ok. Care-i căscuța noastră? N-ai cum să-i spui asta. Luca, moare. Mă auzi? Cum adică, domnul? Nici ea zi, mă, muri ăla, nu știu ce, curge sânge. Domnule, ce mult sânge-i curgerul ăsta. E mort. Că nu sunt medic. Nu știu, domnul. Ajutați-o, că are ceva pe acolo la cap. Doamne, dacă puteți să vă duceți să luați o trusă medicală, domnul. Ce? Vă rog din toată inima să vă duceți să luați o trusă medicală, domnul, că amărâtul moare aici, domnul. Bă, veniți la etajul aici, la parcare. Ok. Mai e altcineva? Ok. Eu zic să cerem niște informații. Și că să ceară niște informații. Avem o stat, doi polițiști în pulă mea. Ce te atâta? Nu i-a arestat aici. Uși. Da. Băi! Ce dracu ai făcut, băi? Popă. Băi! Nu mai are, Asta l-am Luca nu luat eu, merge că așa. a tras după mine. Nu mai ai pus tot? Domnule, luați o trusă medicală de undeva, domnul, vă rog. Băi! Fata mea! Ce dracu ai vorbit pe popă, băi? Păi dacă tras după mine.
Tu zgâtul. Stai! Tu zgâtul, mă. Trece coace. Că fuge la. Și ce faci? Băi, spune omorul pe Popeye! Stai să văd dacă... Ce vrei să faci? Domnul, poți să vin repede! Domnul, am făcut școala de medic și eu să fac pe Popă bun. Îl pot ajuta eu pe Popă, domnul, am făcut școala de medici. M-auziți, domnul? Poate să-l ajute polițistul. Am făcut școala de medici, domnul, pot să-l ajut eu, am aici... Da, nu că tu ești... Mă tări psihic. Stai, Popeye, jos! Popeye, jos! Lasă armă. Doamne, o minune! Stai, Popeye, că te ajut. Ce face ăștia doi? Ce face că e până la urmă? Auzi? Ce face că Nu te supăra, îmi explici de ce nu ești la casa mafii? Păi, dă-te și anunț. Am dat anunț de 2 ori, îmi explici de ce nu Pentru ești că la casa avem o statistică. Nu stai. Veniți amândoi la casă și tu de ce nu ești pe căscuță? Pe 555. Dăm să iau Ia vorbește. Ce să vorbesc? Nu te auzi pe 550. Păi dacă tu nu-ți mere ție, pe restul iau. Băi, colegii, mă auziți? Bun. Fii atent. Intră și tu pe 555. Eu sunt. Ia, zi ceva. Ia, zi ceva. Dar trebuie să fiu departe de tine, că nu... Mă băgați și pe mine în mafie dacă vă fac bani. Nu vă auziți niciunul dintre Dar voi. trebuie să fii departe, că nu merge. Ieșiți de pe căscuță și intrați din nou. Bă, băgați bani. Ia tași. După aia. Altă, da? Ce Ia facem zi. cu polițiștii? Bine, mă joc cu Luca. Lasă-i în Bă, pace, stai, băi ăștia din poliție. Auzi? Nici Luca. Hai să... Tăceți! Nu. Pe căsuță să vreau să... Unde-ți? Ia tăceți, mă. Băia, gata. Băi, ăsta din poliție, mă auzi? Da. Unde ți-e colegul din Mă poliție? grăneasă. Nu știu. Da. Nu te aud, în fine, nu mă interesează. Ia la poliție, ia la secția de poliție și ne întâlnim la show-room. Bine, dar ce să facem acum? Ce să facem? Nu, ne întâlnim la secția de poliție. Ce face domnul Mă acolo? rup pe popă. Băi, ne întâlnim la secție. Ia, Ce fac acolo? Ce mama? Mă zbor acum. Mersi. Bă, ce Fiți aici, hai la casa mafii, dă- Luați-vă Bine, mă în lăsă. brațe, Eu sunt acolo la parcare. luați-vă în brațe, te iau și pe tine. Unde ești? Unde-i polițistul, mă? Unde Acum vin la parcare? secție. Acum vin la secție. Ok, hai că mă duc și eu. Ai voie? Da, mă lăsat. Că să ne întâlnim la secție acolo. Și mie la fel, că îi spus, băi, eu n-am... Eu îi scriu n-am puls și el îmi dă revive. Și zi să-i pe chat. Să mă lase că n-am puls. N-a auzit puls. E medic, mă. Ce? E medic, mă. Ce medic, mă? Că dacă n-are puls e mort. Auzi? Albert, dacă n-are puls, el face respirație gură la gură. Păi lasă-mă că Auzi? la gură la gură merge. Da, mă, după ce omul nu mai are puls, efectiv va să respire. Da, mă, da. El primește respirație gură la gură. Pe ce n-ai, că nu are puls, e mort. Îmi stricași bătul, Luca, că ții tu ca nebunul. Și tu, deci tu ești nebun, că eu zic că nu-i treaba care nu știu, tu te bași bași mașina înăuntru. Ce roleplay, mă, că știi, poliția trebuie să știe că e un loc sângeros. Și tu te bași mașina acolo. Da, puteam Uite, să mă- omorâm pe ăla, n-auziși. Puteam, dar tu te băga și inițial acolo, nu mai ai Ce scuz. zici? Lasă-mă că te băga și Nu, acolo, nu la. le puteai tu să-l omori, că numai pe mine să te apoară. Și tu vrei să intri acolo. Hai, lasă aia, gata, mai vorbim despre asta. Nu, mă, le puteai, dar fie. Deci tu de pe la mașină. Sau lasă că îi cer răstul acum. Poți să dai clean up acolo? Clim. Da, e plin prin oraș de mașini. Ia urcă. Bă, să intri și tu pe căscuța ăsta. Pune-te aici că este unul, să ne întâlnim la ăsta. Cu el? Da, mă, da. Nu noi doi. Mafiotul zisă.
Ăla, Și mai vine țiganul azi. ăla. Și mai vine azi. A venit. Șase, doi, doi, ăla, țiganul ăla, păsit. Cred că vrea să vorbească. Cred că cu tine vrea să vorbească, că cu tine nu ți-a cerut scuze sau ceva. Nu, nu cred. Cred că ar trebui să avem lumină pe armă, dar lasă și așa. Dar cum o facem? Nu poți. Cum că am văzut pe ea că aveau? Trebuie să-ți modifici arma, dar n-ai cum, drept. Bagi atașament. Eu. Ce mă lași, mă, pe sus? Ia uite câți vin. Veniți după mine, lăsați parcarea asta, nu. Mamă, ești aici. Ce mama? Bă! Vrea Bă, ce e aici, mă? Bă! Taci, Bă, mă! ce e aici, mă? Toți pe roșu! Lasă-mă că-ți parchezi aici. Toți pe roșu trecură. Ia, păi așa. Slash gang salut. Salute. Nu. Hai că vin la noi. Pune-te și tu. Nu, asta e Polagiu. Nu, că e serios. Stop, mă, nu da salut la ăștia. Ce? Nu da, mă, salut la ăștia. Nu vreau ceartă, nu vreau nimic, atât. Armele în mână. Doar pistole, Aoleu. pistole. Vă sparg. Linie în spate, aici, fix Ce linie la asta, asta domnul? galbenă. La asta galbenă, faceți. Domnul, faci Bună ziua. sex? Bună ziua. Lasă. Bună ziua, Bună domnul, ce faceți aici? Ați belit-o. Ah, Vă scurt. Aveți? Ce-am Aoleu, făcut? domnul. vreau să vă arătăm ceva, veniți încoa. Fără Ce frică. vreți, domnul, ce vreți? Veniți după mine Hai că amândoi. veniți aici cu puști în fața la secții de poliție? Da, se pare. Bă, vin să veniți după aia acum! Bă, ce mă? Bă, te curentez, gata, pe tine te curentez, mă jur. O curentez eu pe mota. Mai ușor. E gata, mă. Ce? Domnilor, pe ce e asta? Fac... Tu tare mă duceți la pulul meu. Bă, ia dași mă și tu, ia gata, bă, ia. Colegul, lasă, Bă, hai. polițiștii Ia, Bă, trebuie ia să vă bag veniți în mă postul coace, hai Paștelui. că deja m-ați enervat, voi știți măcar cine sunt eu? Ia la șeful vostru, ia. Bă, voi Șeful știți la măcar cine sunt eu? Cosa Nostra. Cum ai, domnul? Șeful la Cosa Nostra și la Bluș și președintele Nu, că n-ai cum să orașului, știi asta o știați? Nu, nu o știați. Ce ești, Hai, mă? gata. Hai, Președinte, ce ai, bă? Președinte la... Asta din rău, Poate scot matizul cu sicriu pe Primar. capăt. nu, tu ești șef la Bluț. Dar gen, dacă ați intrat într-o fel, suntem o alianță toți. Ia, hai, bă, chirioșilor, ia veniți mă amândoi cu După aia, zis, acum. Acum Mai ce, ce mă? în cap. Băi, voi vedeți cât suntem, veniți odată după mine. Tare mult suntem. Dar Ok. nu, așa... Doamne, Niciuna ta, că ferește! vă... Cheriosule, 2 metri de mine, că s-ar putea să-mi dai urplane și îmi cade părul din cap. Dă-te de reacă de mine cu 2 metri. Mamă, știi ce fac? Nu, că nu se transmite. În Nu se linie. transmite, nu se În transmite. linie toți. Treci în linie. Treci în linie. Bă, ia gata, mă, ia vină, mă, Care mai Băi, în linie, ce naibii? Bă, În ăștia afară de doi polițiști. polițiști, veniți încoace. Bă, voi încă nu mă știți, veniți mai repede încoace. Care nu stă în Doamne, linie, Doamne, are cap. ferește!
care nu stă în linie are cap. Bine, Vă asigur eu. Ia veniți colegii și voi, ia hai toți. E slow zone, nu-i safe zone. După aia de polițiști de pulii mele! Domne, Hai, mișcați, hai. Bra. Hai. foarte Mai repede. Să nu mai vorbească nimeni, Aici, în afară de veniți mine și de încoace. Eddie. Bă, ăștia, bă, nu vă e frică cât suntem, veniți odată mai Aoleu. Aoleu! Aua! Aoleu! Care a dat? Care a fost? Care a tras? Ăsta cu armă în mână. Tu? Mai mulți asta, O să iau! O să iau! Care? Ăsta? O să iau! Tu o să ai out. Mai mulți asta. Ok, s-a dus. 2-1-2. Bun, hai. Îi dă tu kick. Nu știu cât timp Albert ne dă ăștia. Domnul! Dă-ți de VM. Ai grijă data viitoare. Doi de nu știu când la ăștia, bă. Hai, amândoi încoa. De nu scoatem pe ăsta, știi cum? Dacă mai Vă trageți să-mi dau bag puțină, pe la, vă o să dau puțină aveți... lumină. Dacă mai trageți careva, o să aveți A, urmă. nu, de fapt veniți aici să vă arăt ceva. Mă, ce e asta? Ia, ziceți și mie ce e acolo. Unde? Amândoi vreau să vă puneți în genunchi acolo să Cocaină, ziceți ce e. cocaină, cocaină! Ziceți ce e, ia dați-vă mă la o parte, dați-vă băieți la o parte. Cocaină! Puneți și în genunchi și zi-mi acolo ce e. Aoleu, cocaină, ce e asta? Metafetamină, heroină. S-au dus, lăsați aici. Eu. Nu, mă jur, te scot pe ăsta. Și eu. Nu, Albert, vă jur, îl scoate Stai pe că ăsta filmai din totul. Și eu filmai tot. Stai mai filmează că Nu, poate nu, că mai nu, fac. nu. Bă, plecați vă de aici că vă popă, dacă tragi mă te Să curvă. fac eu onorurile. Să le dau. Aia zi. Ne dură foc acum. Bă, bă, bă! Asta să fie poliție, n-au voie mă Vezi să că e scoată foc armele, paletic. că e safe zone. Mue, bă! Plus ăsta de face... Stai un pic să fac ceva care mi-a dorit. Ne cheamă așa, pe ce Ce e frumos asta, sunt mă? polițiștii ăștia, hai să plecăm. Hai colegii, ne Ăsta- dăm de aici. 6-2-2, stai. Nu, că se pișe și pe noi, ia, uite. Ia, Vezi vezi că că da, cu vezi că pantalonii se pișă. Aaaa, ce Și eu bine! ies, și eu ies. 2-1-2 ăsta. Ce bine e aici să mă piși pe polițiști. Ia, Da, Robi, și hai că bă, zici mai eu, faci zici și eu. ăsta cu pantalonii pe el se Care pișă vrea mai să vadă mult. cum o fac pe poliție? Ia, acum dă-te jos. Se pișă pe dacă se pișă pe pantaloni. Aaaa, mamă. Nu, că ăștia rămân, ăștia nu mai pot să stea pe serverul ăsta, Mă, mai da, mă, jur. delete. Ia și pula peste cap, ia, așa. Nu, mă, ce rol pe scârbos. A, păcar că... Deci dacă nu le dau bani ăstora, mă jur. Ți-a ridicat mă ăsta. Aaaa, Ia uite ce se pișă cu pantalonii pe el. La, naibii. ce bine. Mamă. Bun, hai să plecăm. Dă-l mă, ăsta se pișă cu pantalonii pe el, nu? Deci că poți mă Luca să Mai jur, ăștia să aibă mare Hai să mă reclamație. puteți popsa din spate. Care mi-a la mașină? Asta. Bine. Hai, înapoi. Na, cam Era- pe Ia mare. uite mă cine de vepis aici în mijlocul străzii. Pa, n-ai să fii tu. Eu uite-l dracu ce le are. Ia plâcă. Am dat din greșeală. Lasă-i mă, lasă-i. Ce e asta, domne? E furt pe față, domne, aia e. Vai, de mine. Unde au E fost? furt pe față, e furt pe față. Ce v-a zis domne aici? Nu știu, domne, nu știu. Hai, veniți încoa. Hai, plecați mai repede dacă nu o veniți iarăși. Ok. Cum adică... Ia uite. Nu, că eu vorbesc cu Vrei să fondatorul, iarăși. plecăm iarăși? Nu vreau. Bă, Albert, eu vorbesc cu Ia uite. fondatorul, nu mai pot. Nu se mai poate, eu vorbesc cu fondatorul, mă auzi? Bă, intra Bă, să popa! nu fi făcut asta cu jucând ghiță, da? În se e slow zone, da, și în griză, da, lasă. Ia stai că ești la fondator. Da, stai puțin că avem filmare, să vorbești cu el, bă, te rog eu frumos, că așa ceva, bă, mă jur, mă, bă, de fiecare dată când intrăm, mă, ba 3, 6, 5, cum îl chema, n-ai miștie, Vreau să- ba ăsta, de Ivai Șamar, ba Vreau să toți, intru și eu mă. în poliție, cum fac? Poftim, domnul? Vreau să intru și eu în poliție, cum fac? Păi, vă duceți aici să vorbiți cu domn șef, Nu, aplicați. mulțumesc că pe domn șef l-am bătut de 5 ori. Cum ai? Da, și de... L-am bătut pe domn șef de 5 ori. Ia uite.
Facem toți îmi mași. place să dea la o clip așa să ducă. Poate vrei un pumn. Cum ai că, domne, vreau un pumn? S-a sfârșit, domne. Ia că mă sancționează un polițist aici. Vă rog frumos, domnul, să veniți cu mine aici. Ce vrei, mă? Haideți, domne. Bă, băgameș. Sus. Domnul, Deci dacă trageți, Faceți mai aici în față domnul, vă rog frumos să scoați... În față secții, mă. Aruncați Da. arma, vă rog eu frumos. Lasă-mă arma aia. nu vreau! Ia, Aruncați dă-te în arma, genunchi. domnul. Cum ai că dați pumn? Domnul, vă rog frumos. Haideți cu mine în secție. Nu vreau, ia, ce-mi faceți? Domnul. Ia, trage-i. Vă rog frumos. Acum, Colegul. băgameș. Stai acolo! Colegul! Stai jos! Colegul și Colegul! Nu au voie să scoată aici arme. Colegul! Mă jur ăsta! După el, Luca, după el! Hai, mâna sus! Domnul! Să veniți să joci acum! Ce? bă, n-ai voie aici. Fugi! Hai, ia, mă. Ia, mă, futu-ți gâtul, mă. No, hai cu armi.